Salutare, my friends! Ne aflăm la Palatul din Aranjuez. Haideți să vă arăt păunii din grădina palatului. Acolo este palatul și aici avem păuni. Uite ce frumos sunt. Și bineînțeles și în copac. Mai era unul, erau 3, dar nu-i văd acum. Lăsați un coment să-mi spuneți dacă ați mai văzut așa ceva. Nu zboară de aici, de ce nu pleacă? Au, uite, tot Aranjuezul poate să plece, să iasă oricând. Dar ei preferă să stea aici. Uite la aici ce frumos e. Foarte frumos. Și unul acolo sus. Ce faci, bă? Păunelu? Cum de stau ei aici și nu zboară? Lăsați un coment acolo să-mi spuneți. Că din moment ce s-au urcat acolo în copac, pot să escaladeze și să iasă aici liniștiți gărduțul ăla mic de 1 metru. Sunt chiar lângă fântâna lui Hercule, din curtea palatului. Foarte drăguț. Uite-l aici. Bușiți butonul ăla de like dacă v-au plăcut păunii de aici, de la Palatul din Aranjuez. Hai, vă pup până data viitoare!